va șterge lacrima atunci când plângi. Vorbim de credință când suntem sus pe stâncă, pare ușor când necazuri n-avem, însă din clipe grele, cu încercări și ispite, atunci Domnul vede cât te încrezi tu în El. Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n vările adânci. Dumnezeul ce-ți spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n mările adânci. Dumnezeul ce spune bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Deschidem Sfânta Scriptură la Evanghelia după Ioan, capitolul 6. Sfânta Biblie la Evanghelia după Ioan, capitolul 6, de la versetul 60 până la versetul 69 inclusiv. Mulți din ucenicii Lui, după ce au auzit aceste cuvinte, au zis: vorbirea aceasta e prea de tot. Cine poate să o sufere? Iisus, care știa în sine că ucenicii săi cârteau împotriva vorbirii acesteia, le-a zis: vorbirea aceasta este pentru voi o pricină de potignire? Dar dacă ați vedea pe Fiul omului suindu-se unde era mai înainte, Duhul este acela care dă viață, carnea nu folosește la nimic. Cuvintele pe care vi le-am spus eu sunt duh și viață, dar sunt unii din voi care nu cred. Căci Iisus știa de la început cine erau cei ce nu cred și cine era cel ce avea să-l vândă. Și a adăugat: tocmai de aceea v-am spus că nimeni nu poate să vină la mine dacă nu i-a fost dat de Tatăl meu. Din clipa aceea, mulți din ucenicii lui s-au întors înapoi și nu mai umblau cu el. Atunci Iisus a zis celor 12: voi nu vreți să vă duceți? Doamne, i-a răspuns Simon Petru, la cine să ne ducem? Tu ai cuvintele vieții veșnice și noi am crezut și am ajuns la cunoștința că Tu ești Hristosul Sfântului Dumnezeu. Amin. Vă invit să vă reocupați locurile și după ce cântăm din nou cu toții dintr-o cântare spre slava Domnului, ascultăm primul mesaj în dimineața aceasta prin fratele Nelu Moi și doresc în toată inima ca Dumnezeu să ne vorbească. Amin. Când apa vieții am primit-o, cătușe și lanțuri s-au frânt, căci râul năvalnic lovita, o apă tu râule sfânt. O apă vie ni s-a dat prin harul sfânt și cel mai minunat, Iisus izvor de mângâieri, din zi în zi ne dai puteri. Ai rupt în talazul robia, ai pus-o pe cete în noi,
și dragostea fosta întâia, pe cală din crinul de soi. O apă vie ni s-a dat prin harul sfânt și cel mai minunat Iisus izvor de mângâieri, din zi în zi ne dai puteri. Puterea de veacuri ne-ai dat-o și ochii murdari ne-ai spălat. Și azi neprivirea purtată spre cerul măreț minunat. O apă vie ni s-a dat prin harul sfânt și cel mai minunat Iisus izvor de mângâieri, din zi în zi ne dai puteri. Când apa vieții am primit-o, măsură în har n-am avut, căci pacea ce-n piept am primit-o, părtași cu Iisus ne-a făcut. O apă vie ni s-a dat prin harul sfânt și cel mai minunat Iisus izvor de mângâieri, din zi în zi ne dai puteri. O apă vie ni s-a dat prin harul sfânt și cel mai minunat Iisus izvor de mângâieri, din zi în zi ne dai puteri. Stimați frați și surori, ne bucurăm că suntem în casa lui Dumnezeu și avem acest moment de părtășie și aceasta este o lucrare dumnezeiască, pentru că Domnul Iisus s-a înălțat la cer și ne-a spus că va fi cu noi în fiecare zi până la sfârșitul veacului. Nu ne lasă singuri, nu ne lasă orfani, nu ne abandonează, este cu noi și vedem că Domnul își ține promisiunea. Am simțit prezența Duhului Său cel Sfânt, am simțit că Domnul ne-a ascultat rugăciunea și că este cu noi în această dimineață, slăvit să fie numele Lui. Este cu noi pentru că avem cuvântul Lui. Cuvântul Lui este El însuși. De aceea, când am fost vineri la Modesto, să conducem pe ultimul drum pe sora Lidia Dascăl, fratele Moise mi-a spus să pregătesc un text și mă gândeam, Doamne, ce să vrei să ne vorbești și ce să gândesc, ce să spun bisericii pentru dimineața aceasta. Și Domnul mi-a pus pe inimă textul acesta. L-am intitulat Intersecții de drum în urmarea Domnului nostru Iisus Hristos. Pentru că este foarte important să știm un lucru. Domnul Iisus Hristos este Dumnezeu adevărat și El a venit să croiască un drum în lumea aceasta și să ne întoarcă la Dumnezeu. Și de aceea oamenii în curiozitatea lor l-au urmat și mulți oameni au mers după Domnul Iisus pentru că vedeau semne și minuni deosebite. Sunt și astăzi oameni care abia așteaptă să vadă un semn, o minune și mai rar se întâmplă, dar Domnul lucrează. În schimb, oamenii sunt curioși să vadă ceva nemaipomenit și Domnul făcea lucruri nemaipomenite. Domnul făcea vindecări, învieri din morți, Domnul mustra, certa valurile, încât ucenicii în corabie s-au plecat și au spus, cine este omul acesta că ascultă și vânturile și valurile? Și au spus, Tu ești Fiul lui Dumnezeu. O altă împrejurare a fost când ei erau pe mare, în mijlocul valurilor era să se scufunde barca și vede de departe cineva umblând pe valuri și s-au speriat, au țipat și Domnul le-a spus, nu vă temeți, eu sunt. Și a venit la ei în corabie, i-a încurajat, valurile s-au potolit,
Este minunat să fii cu Domnul Iisus Hristos. Dar în același timp, au fost situații în care Domnul Iisus Hristos a avut o expunere foarte ciudată. După înmulțirea pâinilor, din 5 pâini și 2 pești să saturi 5.000 de bărbați plus femei, copii, și acestea să treacă prin mâinile Domnului Iisus Hristos, era o minune. Minunea aceasta i-a fermecat și au vrut să facă împărat pe Domnul. Și au spus, de așa ceva avem nevoie, să ne dea pâine. Și a spus, Moise le-a dat poporului evreu pâine în fiecare zi. Și Domnul le-a spus, nu Moise a dat pâine, a dat-o Tatăl din cer. Dar Tatăl mai are o pâine de dar pentru voi și acesta este trupul meu, sângele meu care se dă pentru voi, pentru viața lumii. Și cuvintele acestea pe mulți i-a intrigat. A spus, Doamne, da, este imposibil. După lege noi nu avem voie să mâncăm carne de om, să bem sânge și ceva ciudat se întâmplă. Ni se spune că dacă nu mâncăm trupul Fiului omului și nu bem sângele lui, nu avem viață în noi înșine. Și foarte mulți au rămas dezamăgiți și au spus, nu se poate. Vorbirea asta este prea de tot. Cine poate să o supere? Oamenii aceștia erau oameni carnali. Se gândeau numai la pâinea și se gândeau la trupul Domnului Iisus Hristos. Se gândeau, cum o să-i mănânce atâția oameni trupul lui? Erau oameni carnali. Și Domnul, în expunerea lui, le-a înțeles starea lor. Dar să știți, n-au fost singuri oameni care s-au potignit în Domnul Iisus Hristos. Au fost mulți oameni care au găsit pricină de potignire în Domnul Iisus. La un moment dat, a văzut că o casă era plină de oameni și nu puteau să ducă un bolnav în prezența Domnului și au fost așa de ambițioși oamenii că au spart acoperișul și l-au pus în prezența Domnului prin acoperișul spart, prin tavan. Și primul lucru care îl aude din gura Mântuitorului a spus, Fiule, îndrăznește, păcatele sunt iertate. Și aceasta a fost o mare problemă. Cine este să ierte păcatele? Doar numai Dumnezeu poate să ierte păcatele. Și nu și-au dat seama că de fapt Dumnezeu era în prezența lor. Erau carnali. De aceea, Domnul Iisus le-a dat un test foarte, foarte interesant și a spus, ce e mai simplu să spui? Păcatele sunt iertate sau să spui omul ăsta olog, paraliticul ăsta, scoală-te și umblă? Păi normal că păcatele sunt iertate, era mai simplu de spus, nu? Dar trebuia o acoperire și Iisus avea acoperirea, slăvit să fie Domnul. Pentru că i-a iertat păcatele, după aceea a spus, ție îți poruncesc, scoală-te, ridică-te, scoală-te, ieși patul și umblă. Acesta e Dumnezeul nostru. Acesta este Iisus care este în mijlocul nostru. Slăvit să fie numele Lui. Și oamenii carnali nu l-au înțeles. Și nu-l înțeleg nici astăzi, să știți. Dar nu numai oamenii carnali, nu l-a înțeles Ioan Botezătorul, cel care i-a pregătit calea. Ni se spune în Matei, ne relatează Evanghelistul Matei, capitolul 11, despre Ioan, că la un moment dat era confuz, nu știa ce să creadă și a trimis ucenicii și au spus, Ioan era în temniță, era închis și au trimis pe ucenici să spună, tu ești acela care are să vină sau să așteptăm pe altul, era dezamăgit. Și Domnul le-a spus, drept răspuns Iisus le-a zis, duceți-vă și spuneți lui Ioan ce auziți și vedeți. Orbii își capătă vederea, șchiopii umblă, leproșii sunt curățiți, surzii aud, morții înviază și săracilor li se vestește Evanghelia. Aceasta este mesajul pe care l-a transmis Domnul Iisus lui Ioan în închisoare. Dar i-a mai spus ceva mai intim. Ferice de acela pentru care eu nu voi fi un prilej de potignire. Să știți că sunt momente în care noi putem să ne potignim, să ne împiedicăm și să spunem, dacă Dumnezeu este așa, de ce se întâmplă asta sau asta? De ce mie mi se întâmplă asta? Că eu îl slujesc pe Dumnezeu. Și te potignești, dragul meu. În momentele acelea, să știți că nu este așa de ușor. Și cei ce l-au urmat au avut mari speranță că el va fi împăratul lui Israel, că împărăția lui Israel va cuceri lumea. De fapt, ei aveau o viziune foarte concretă despre venirea lui Mesia, a lui Hristos în lume. Nu era numai așa ceva simplu. Ei își legaseră toate promisiunile, ei aveau viziunea despre Hristos. Și la un moment dat, toate li s-au spulberat.
omul ăsta nu-l putem suporta, nu-l putem înțelege. Și atunci Domnul, cu atâta melancolie și cu atâta bunătate, le spune, vorbirea aceasta este pentru voi o pricină de potignire. Dar dacă ați vedea pe Fiul omului suindu-se unde era mai înainte, vrea să le spună de fapt Domnul Iisus Hristos că El este venit de la Dumnezeu și că vrea să facă ceva pe care Dumnezeu a propus în planul Lui și că ei nu-L înțeleg, pentru că vorbirea aceasta era plină de Duh. Duhul este acela care dă viață, carnea nu folosește la nimic. Cuvintele care vi le-am spus eu sunt Duh și viață, a spus Domnul Iisus. Cuvântul lui Dumnezeu nu este un cuvânt care să ne mulțumească pe oamenii carnali, pe oamenii firești. Și de aceea, cuvântul lui Dumnezeu este un cuvânt plin de Duh, plin de putere, venit de la Dumnezeu. Și Apostolul Pavel în cartea 1 Corintenilor, capitolul 2, foarte frumos explică corintenilor lucrul acesta și este așa de minunat. Totdeauna mi-a plăcut această referință pe care Apostolul Pavel o are față de lucrarea lui Dumnezeu de revelație. În capitolul 2, versetul 9, vreau să citesc tot contextul ca să înțelegem mai bine. Dar, după cum este scris, lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit. Așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce îl iubesc. Nouă însă Dumnezeu ni le-a descoperit prin Duhul Său, căci Duhul cercetează totul, chiar și lucrurile adânci ale lui Dumnezeu. Și acum atenție! În adevăr, cine dintre oameni cunoaște lucrurile omului afară de Duhul omului, care este în el? Tot așa nimeni nu cunoaște lucrurile lui Dumnezeu afară de Duhul lui Dumnezeu. Și noi n-am primit Duhul lumii, ci Duhul care vine de la Dumnezeu, ca să putem cunoaște lucrurile pe care ni le-a dat Dumnezeu prin harul Său. Și vorbim despre ele nu cu vorbiri învățate de la înțelepciunea omenească, ci cu vorbiri învățate de la Duhul Sfânt, întrebuințând o vorbire duhovnicească pentru lucrurile duhovnicești. Dar omul firesc nu primește lucrurile Duhului lui Dumnezeu, căci pentru el sunt o nebunie și nici nu le poate înțelege, pentru că trebuiesc judecate duhovnicește. Și acum ce minunat este! Omul duhovnicesc, dimpotrivă, poate să judece totul și el însuși nu poate fi judecat de nimeni. Căci cine a cunoscut gândul Domnului ca să-i poată da învățătură? Noi însă avem gândul lui Hristos, mărire Domnului. Aceștia erau ucenicii. Aceștia care n-au înțeles nici ei prea multe. Să nu credeți că ei au fost mai smarți, că n-au înțeles nici ei vorbirea Domnului. Dar s-au bazat pe un singur lucru. Când Domnul le-a provocat și pe ei, au văzut ăștia, au rămas prăbușiți, disperați, s-au dus, li s-a spulberat planul lor, au văzut că Domnul nu îi satisface pâinile care... Și Domnul le-a spus de fapt, voi nu veniți după mine pentru că mă înțelegeți, veniți că ați mâncat din pâinile acelea și v-ați săturat. Dar iată că acești 12 sunt provocați, aceasta este de fapt provocarea probabil la fiecărui suflet. Și Domnul le-a spus celor 12, voi nu vreți să vă duceți? Adică apelează la voința lui, nu vreți să vă duceți? Și Petru, care era cel mai îndrăzneț și liderul lor în multe probleme, el a sărit în față și le-a spus, Doamne, la cine să ne ducem? Tu ai cuvintele vieții veșnice. Și noi am crezut și am ajuns la cunoștința că Tu ești Hristosul Sfântului Dumnezeu, mărire Domnului. Toată problema era că ei credeau în Iisus. Domnul le-a dat diagnosticul celor care L-au părăsit și a spus, voi nu credeți, dar sunt unii din voi care nu cred, că Iisus știa de la început cine era cei ce cred și cine era cel ce avea să-L vândă. Este foarte interesant. Ioan spune, erau printre noi, dar nu erau de ai noștri, că dacă ar fi fost de ai noștri, rămâneau. Dar la un test, la o încercare, ăștia se duc. Și va veni proba focului. Va veni proba în care vei spune, Doamne, eu nu mai înțeleg nimic de aici. Ce se întâmplă, Doamne? Eu credeam că, și așa au fost și ucenicii care mereau spre Emaus. Mereau triști și apăsați și aude un pași în urmă și îi întreabă, ce vorbiți, ce vorbesc astea între voi? Păi, tu ești singurul străin care nu știi ce s-a întâmplat aici? Ce s-a întâmplat? Păi Iisus, care era un proroc mare și puternic în vorbe și în fapte, a murit, l-au răstignit.
Noi credeam că El este Cel care va restaura împărăția lui Israel și că vom fi fericiți și când colo uită. Dar mai mult ne pune în uimire niște femei de ale noastre care spune că s-au dus la mormânt și n-au găsit trupul Domnului acolo. Și a venit străinul acela care nu era de fapt altul decât Domnul Iisus și a spus: o, nepricepuților și zăbavnici cu inima când e vorba să crede tot ce e scris în cuvântul lui Dumnezeu. Păi nu trebuia să sufere Hristos aceste lucruri. Nu trebuia să se întâmple aceste lucruri. Și n-au înțeles ei, dar le ardea inima când asculta vocea aceea care le explica lucrurile acestea din psalmi, din profeții. În schimb, au dorit mult să fie cu ei mai departe și se făcea că se face o bifurcație de drumuri. Ei au ajuns la un punct unde trebuia să rămână și călătorul străin a vrut să plece mai departe. Și a spus: auzi, e seară, rămâi cu noi. Ne place așa de mult ce ne-ai spus, rămâi cu noi, suntem supărați, triști, dar ne-ai mângăiat. Și când ajung la dinner, la cină, să mănânce, la frângerea pâinii, probabil au văzut semnul cuielor când frângea Domnul pâinea și li s-a făcut descoperit că El este Iisus înviat. Și atunci ei au rămas surprinși, dar n-au mai văzut pe nimeni. Iisus era într-un trup glorificat, Iisus a dispărut din mijlocul lor, ei s-au întors la Ierusalim și au spus ucenicilor: l-am văzut pe Domnul, l-a înviat Domnul, mărire Domnului. Lucrurile acestea se întâmplă prin credință, dragii mei, și de aceea cei ce nu cred n-au parte de ele. Mulți oameni cred multe și dracii cred. Dar a crede în Iisus este o problemă. Trebuie să-ți predai viața în mâna Lui. A crede în Iisus, spune Ioan, trebuie să trăiești cum a trăit Iisus. A crede în Iisus trebuie să-i calci pe urme. Trebuie să suferi. Lumea aceasta este împotriva celor ce cred în Iisus și anticristul care va veni, nu va veni împotriva lui Dumnezeu, va veni împotriva lui Iisus și a urmașilor săi. Noi suntem în lumea aceasta și nu suntem din lume, pentru că Domnul Iisus a spus: Tată, nu mă rog pentru lume, mă rog pentru aceștia, ei nu mai sunt din lume. Și să știți, dragii mei, provocarea aceasta, intersecția aceasta de drumuri poate să fie pentru noi în orice clipă, pentru fiecare, când trebuie să spunem: Doamne, pe cine, unde să ne ducem? Tu ești Fiul lui Dumnezeu, Tu ai murit pentru mine, Tu ți-ai dat viața pentru mine. Orice s-ar întâmpla, Doamne, vreau să fiu cu Tine. Dar să știți că nu toți au această atitudine. Aceasta este atitudinea credinței, care este o credință mântuitoare, dar mulți au atitudinea: dacă Dumnezeu e Dumnezeu suveran, de ce nu mă ascultă? De ce nu face ce îi spun eu? Pentru că e Dumnezeu, de aia nu face. Pentru că El vrea să fim noi cei care îl ascultăm, noi cei care ne supunem, nu Dumnezeu să se supună nouă, ci noi lui Dumnezeu. Este foarte interesant, provocarea aceasta la intersecție de drumuri dezvoltă caracterul nostru și credința noastră adevărată. Sunt oameni care în încercări spun: Doamne, facă-se voia Ta. Doamne, dă-mi putere să pot răbda, să pot duce până la capăt crucea. Știu că în lumea aceasta ne-ai spus că vom avea necazuri, dar să îndrăznim că Tu ai biruit lumea. Ne-ai spus, Doamne, că Tu ești cu noi în fiecare zi până la sfârșitul veacului. Vrei mai multă siguranță? Cere Duhul Sfânt să te asiste. El îți dă puterea. El este siguranța noastră. Domnul a spus, a știut că în lume e greu. A experimentat greutatea lumii. Și a spus: în lume veți avea necazuri, dar nu stați și vă plângeți. Îndrăsniți, eu am biruit lumea. Mărire Domnului. Cei care aleg pe calea dreaptă a lui Dumnezeu nu se potignesc. Nu spun: asta e prea de tot. Ce spune Dumnezeu este prea exagerat. Nu. Spune: Doamne, Tu ai totdeauna dreptate. Tu ești Dumnezeul nostru. Noi pe Tine vrem să ne bazăm credința. Pentru că nu ne încredem în Dumnezeu pentru ca să ne meargă bine și să avem de toate. Ne încredem în Dumnezeu pentru că El ne iubește și vrea să fim ai Lui. Vrea să ne ducă pe un drum ca să ajungem în împărăția Lui. Ca și pe Israel. L-a dus pe un drum foarte ciudat, foarte interesant. Un drum în care mereu oamenii firești au cârtit. Moise era gata să fie omorât cu pietre. Și au spus: Doamne, da, asta-i, nu erau morminte în Egipt mai bune ca în pustie, de parcă mormântul contează. Nu, erau oameni carnali care nu meritau să meargă. Și Moise s-a luptat pentru ei și a spus: Doamne, decât oamenii ăștia să ne ajungă la țintă, ștergem numele din cartea Ta, Doamne. Și Domnul a spus: nu, uite, ieri pentru Tine, dar ăia care a păcătuit, ăia nu intră în țară.
Cu Dumnezeu nu-i de jucat, dragii mei. Dumnezeu e sfânt. Dumnezeu e drept. Ceea ce promite face. Domnul Iisus știe câtă credință ai. De aceea, în vremea din urmă, spune Apostolul Pavel, unii se vor lepăda de credință ca să se lipească de duhuri înșelătoare și de învățăturile dracilor. Și se întâmplă astăzi. Mulți te mir ce învățături nebunești ascultă și au fost cândva cu o învățătură sănătoasă. Te miri. De aceea să rugăm pe Domnul ca să ne mărească credința, să rămânem în credință. Apostolul, fratele Domnului, Apostolul Iuda spune, pe când am vrut să vă scriu despre mântuirea de obște, m-am văzut silii nevoit să vă scriu, să vă luptați pentru credința care a fost dată sfinților odată și pentru totdeauna. Aceasta este credința în veșnicie, în împărăția lui Dumnezeu, în lucrurile nevăzute. De fapt, credința are definiția aceasta, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd. Aceasta e credință. Noi avem credința în multe feluri și folosim credința pentru ca Dumnezeu să ne asculte rugăciunile când suntem bolnavi, folosim credința ca Domnul să ne dea binecuvântări și multe lucruri, sănătate și fericire. Și oamenii merg cu creștini fiind, merg și sărută moaștele nu știu care și spune, de ce vii aici? Îi întreabă reporterul, că am văzut la românii stare religioși și săracii se numesc creștini, dar îs idolatrii și păgâni. Merg și pupă niște moaște și spun, pentru sănătatea noastră, pentru ca să ne meargă bine. N-au nimic de a face cu fericirea veșnică, nimic. Aceasta e credința care Dumnezeu ne provoacă și care diavolul știe că noi dacă pierdem credința am pierdut totul. De aceea, în vremea din urmă, Duhul spune lămurit în 1 Timotei, capitolul 4, spune așa, că vreau să citesc ca să putem fi mult mai... Dar Duhul spune lămurit că în vremile din urmă unii se vor lepăda de credință ca să se alipească de duhuri înșelătoare și de învățăturile dracilor. Aceasta este realitatea de care trebuie să veghem. Pentru că Domnul ne dă teste, ne dă provocări. Le-a dat și ucenicilor. La un moment dat, în Matei 16, ni se spune că erau în cezarea lui Filip, departe de Israel, departe de ținutul de nord. Și la un moment dat Domnul le dă un test, o provocare și spune, cine zic oamenii că sunt eu, Fiul omului? Ei au răspuns, unii zic că ești Ioan Botezătorul, alții Ilie, alții Ieremia sau unul din proroci. Și acum, dar voi, le-a zis el, cine ziceți că sunt? Simon Petru, drept răspuns, i-a zis, tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului celui viu. Iisus a luat din nou cuvântul și a zis, ferice de tine, Simone, fiul lui Iona, fiindcă nu carnea și sângele ți-a descoperit lucrul acesta, ci Tatăl meu care este în ceruri, mărire Domnului. Descoperirea lui Iisus Hristos se face de Dumnezeu prin Duhul Sfânt. De aceea mulți oameni au o descoperire sau așa o informație, nu au o relație cu Dumnezeu, au informație. Sunt oameni istorici, cunosc după istorie, după citite. Dar când Duhul lui Dumnezeu îți revelează pe Domnul Iisus Hristos și îți arată sfințenia lui Dumnezeu, atunci capitulezi și spui, Doamne, sunt un păcătos, așa cum a spus Simon, sunt un păcătos, Doamne, dar vin la Tine să fiu iertat. De aceea, răscruci de căi, intersecții, vor veni când tu trebuie să faci o decizie pentru Dumnezeu sau te superi pe Dumnezeu și spui, nu, lepădarea de credință, asta vine. Și asta va veni pentru că provocarea aceasta este pentru ca să știm dacă suntem din Dumnezeu sau dacă nu suntem din Dumnezeu. Cine e din Dumnezeu, spune Ioan, ne ascultă. Cine nu e din Dumnezeu, nu ne ascultă. De aceea, pe aici se cunosc fiii lui Dumnezeu și fiii diavolului. Cei ce nu ascultă de Dumnezeu sunt fiii diavolului. Nu există altă definiție. Fiii lui Dumnezeu și fiii diavolului. De aceea, aș vrea să știți, provocarea aceasta este foarte serioasă pe care Domnul o pune aici și pe care testul acesta l-au dat ucenicii. Mulți l-au părăsit și a spus, nu ne satisface, nu ne realizează. Dar Domnul n-a venit decât să ne facă binele veșnic. El uneori temporar și te miri că toți sfinții, toți apostolii au avut parte de moarte de martir, moarte tragică și Domnul i-a îngăduit la moartea aceasta, cu excepția lui Ioan care spunea că a murit de moarte naturală, toți au murit prin martiraj. De aceea, dragii mei, să știți că ne așteaptă aceleași vremuri, aceeași provocare. Trebuie să aderăm aceeași credință
Și Domnul testează credința noastră. Dacă este o credință autentică, vom spune ca și ucenicii cei 12, Doamne, la cine să ne ducem? Tu ai cuvintele vieții veșnice și noi am ajuns la cunoștința și credem că Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Și Domnul să ne ajute la aceasta. Amin. Vă invit să ne ridicăm cu toți în picioare. Vă invit să urmărim cuvântul Domnului din Isaia 46, text programat pentru ziua de astăzi din programul de citire a Bibliei într-un an de zile, Isaia 46. Bel se prăbușește, nebo cade, idolii lor sunt puși pe vite și dobitoace, idolii pe care îi purtați voi ajuns o sarcină, o povară pentru vita obosită. Au căzut, s-au prăbușit împreună, nu pot să scape povara, ei înșiși se duc în robie. Ascultați-mă, casa lui Iacov și toată rămășița casei lui Israel. Voi pe care v-am luat în spinare de la obârșia voastră, pe care v-am purtat pe umăr de la nașterea voastră, până la bătrânețea voastră voi fi același, până la căruntețele voastre vă voi sprijini. V-am purtat și tot vreau să vă mai port, să vă sprijinesc și să vă mântuiesc. Cu cine mă veți spune alături ca să mă asemănați? Cu cine mă veți asemăna și mă veți potrivi? Ei varsă aurul din pungă și cântăresc argintul în cumpănă, tocmesc un argintar să facă un Dumnezeu din ele și se închină și îngenunche înaintea lui, îl poartă, îl iau pe umăr, îl pun la locul lui, acolo rămâne și nu se mișcă din locul lui, apoi strigă la el, dar nu răspunde, nici nu-i scapă din nevoie. Țineți minte aceste lucruri și fiți oameni. Veniți-vă în fire, păcătoșilor. Aduceți-vă aminte de cele petrecute în vremurile străbune, căci eu sunt Dumnezeu și nu este altul. Eu sunt Dumnezeu și nu este niciunul ca mine. Eu am vestit de la început ce are să se întâmple și cu mult mai înainte ce nu este încă împlinit. Eu zic, hotărârile mele vor rămâne în picioare și îmi voi aduce la îndeplinire toată voia mea. Eu chem de la răsărit o pasăre de pradă, dintr-o țară depărtată un om ca să împlinească planurile mele. Da, eu am spus și eu voi împlini. Eu am plănuit și eu voi înfăptui. Ascultați-mă, oameni cu inima împietrită, vrăjmași ai neprihănirii. Eu mă apropii, neprihănirea nu este departe și mântuirea mea nu va zăbovi. Eu voi pune mântuirea mea în Sion și slava mea peste Israel. Amin. Vă invit să ne închinăm Domnului cu darurile noastre de bunăvoie, timp în care cântăm din cântările comune și dacă de data aceasta copiii sunt pregătiți, îi rugăm să poftească înăuntru corul de copii. Sunt un bulgăraș prea mic, sunt un strop de rou în soare, și cu cât mă văd mai mic, cu atât tu te vezi mai mare. Și cu cât mă văd mai mic, cu atât tu te vezi mai mare. Dacă în lume m-ai făcut o fereastră către tine, cu cât sunt mai nevăzut, cu atât tu te vezi mai bine. Cu cât sunt mai nevăzut, cu atât tu te vezi mai bine. Doamne, când suntem noi doi
atunci tu mă îmbraci cu pace. Cu ei când sunt în război, atunci tu mă îmbraci cu pace. Vin din cer mi-ai dat să sor și pe ochi mai uns cu tine. Cu cât eu am fost mai or, cu atât tu mi-ai dat lumină. Cu cât eu am fost mai or, cu atât tu mi-ai dat lumină. Dar din toate câte-n cer, le păstrezi tu pentru mine. Nu mi-e dor de tot ce-mi dai, cât mi-e dor, Doamne, de Tine. Nu mi-e dor de tot ce-mi dai, cât mi-e dor, Doamne, de Tine. Dacă corul mixt are nevoia pentru că dirijorii sunt plecați, iată că Domnul ne-a binecuvântat cu o armată frumoasă. Corul de copii zicem ca Domnul să-i binecuvinteze. Și în dimineața aceasta ei vor cânta spre slava Domnului, după care frații Ștuleanec de asemenea vor lăuda pe Domnul și în urmă fratele Iosif Ardelean cu versuri spre slava Domnului. Vă invit să vă reocupați locurile.
Poporașul meu, trezește-te. Poporașul meu, trezește-te. Trezește-te, nu dormi, iată vii de minele. Trezește-te, nu dormi, iată vii de minele. Ia taina curată, duce din slavă Duhul Sfânt. Ia taina curată, duce din slavă Duhul Sfânt. Căci de mult eu tot aștept, ani multă ca să o încep. Căci de mult eu tot aștept, ani multă ca să o încep. Și-am să stau la masă cu a mea mireasă sus în cer. Și-am să stau la masă cu a mea mireasă sus în cer. Și-am să-i cânt din harfe vii cele mai frumoase melodii. Și-am să-i cânt din harfe vii cele mai frumoase melodii. Oaspea cea din cer va întreba pe miel de unde vii. Oaspea cea din cer va întreba pe miel de unde vii. Mielul răspunde, vin de pe pământ, vin de caz. Mielul răspunde, vin de pe pământ, vin de caz. Vin de pe pământ, de unde au suferit de acest loc. Vin de pe pământ, de unde au suferit pentru acest loc. Dar acum s-a terminat, de hainele și l-au spălat. Dar acum s-a terminat, de hainele și l-au spălat. Poporașul meu, trezește-te. Poporașul meu, trezește-te. Trezește-te, nu dormi, iată vii de minele. Trezește-te, nu dormi, iată vii de minele. Amin. Iisus plânge pentru cetate. E mult de când umbla Iisuse cu ucenicii pe pământ, sunt secole întregi apuse de când treceai pe aici plângând. Plângeai de mila lumii noastre, plângeai cu capul în palme pâns și din grădinile sihastre rugi sfinte înălțai Iisus. Pe aici ți-a trecut cărarea de peste 2000 de ani, prin tine s-a făcut chemarea la mântuire fără bani și cum lăsai așa în urmă cetățile acele vremi, am înțeles că ai o turmă și ca păstor bun tu ne chemi, iar prin orașele umblate mulțimile te împresurau, bolnavii de câte boale toate, cum te auzeau, se ridicau pe drumuri, prin cetăți, prin sate, mii de priviri te urmăreau. Și nu știu cum, într-o cetate și eu, Iisuse, te-am zărit. Era cetatea ta iubită, Ierusalimul pământesc.
Acolo te-ai oprit o clipă și am stat și eu să te privesc. Ai stat în loc și cu o privire l-ai măsurat în lung și în lat. Apoi cu dulcea ta iubire, Iisuse blând, a cuvântat: Ierusalime, Ierusalime, dorita Fiul omului să strângă marea ta mulțime, cum strânge cloșca puiei, să-ți lase pace casei tale, dar niciodată tu n-ai vrut. În ceasul cercetării tale, nici când tu nu l-ai cunoscut. Apoi, cu pas Domnul Iisuse, cu inima îndurerată, ai mers spre locuri noi ascunse și ai plâns pentru cetatea toată. De atunci e mult, Iisuse, de când plângeai pe sub măslini, cu inima din piept străpunsă prin plâns, durerea să-ți alin. S-au scurs atâtea vremi, stăpâne, dar tu ai rămas plângând prin vremi, dorind cu orice chip la tine, cetăți într-una să tot chem. Te văd și acum umblând prin lume, trecând din cetate în cetate, dar încă le mai chem pe nume, dar nu cunosc că-și cetate. Că-și urmașii tăi, Iisuse, înconjurați sunt de încercări, sub greutățile nespuse, aproape căci nu se mai văd. Se stinge Duhul în adunare, se stinge dragostei făclie, lipsiți de ancor de salvare, cad grupuri în pustie. E lepădarea de credință, s-a stins ce ai spus să nu se stingă. E atât de multă ușurință că inima din piept să plângă. Și cum ai fost vândut atunci dușmanilor din Ghețiman, fără nădejde de răsplată, vândut ești iarăși pentru bani. Puțini sunt consacrați lucrării și tot puțin lipsiți de tine, că și mai mulți te dau uitării din dorul de a trăi mai bine. O, fricoși pe-a ta cărare se pierd în lanțurile grele, lipsiți de ancor de salvare, se leapădă, te dau uitării și uite așa pe vieții valuri, corabia e purtată într-una. Iisus e calea peste viacuri și potolește El furtuna. O, Doamne, rugător, se îndreaptă un gând și o inimă spre Tine și în rugăciune te așteaptă să spui tot ce mai ai, să stăpâne, să spui că e vremea de pe urmă, să spui că e ceasul pe sfârșit, căci poate vor veni în turmă și acei ce astăzi risipiți. Doar odată mai vorbește cu poporului cu îndurare, căci poate atunci se trezește chiar și a noastră adunare. Avem atâtea lipsuri încă, atâția nu știu ce să creadă, alt om a stat astăzi pe bancă și cere iarăși să te vadă. Ne apasă iar durerea mare, sunt multe răni însângerate, trece astăzi pe la fiecare și pune-i tu ulei pe toate. Și de vei întâlni aici un suflet tare la cerbice, întindeți mâna ta, Iisuse, prin mâna ta să se ridice. Și dacă în căile umblate de peste 2000 de ani nu te-a primit nicio cetate, căci oamenii ce-au fost dușmani, rămâne pentru o veșnicie să fim cu tine într-o cetate, acolo unde are să fie a noastre frunți încolorate, acolo mi se duce dorul și parcă te zăresc la masă cu frații de pe întreg pământul, de orice limbă, de orice rasă, iar voi din ceasul cercetării, vă rog să nu-l mai dați uitării și El vă va duce acasă. Ascultă, suflete iubite, de vrei să ajungi în cerul sus. Servește-L dar de azi înainte și în veșnicie vei fi dus. Amin. O mai cânta cu toți într-o cântare în comun, dar înainte de aceasta vreau doar câteva scurte informații pentru dumneavoastră, și anume cel mai apropiat serviciu divin al bisericii, după masă la ora 6, fratele Victor Câmpian din Bistrița, România, așa cum a fost anunțat și în trecut, urmează să fie în mijlocul nostru. Ne rugăm ca Dumnezeu să dea un timp binecuvântat. Salutăm în mijlocul bisericii noastre următorii musafiri: sora Lenuța Muntean, sora Tositi Mărioara, împreună cu fiul Raul. Îi rog să se ridice puțin în picioare, dânsii vin din sudul Californiei, le spunem bun venit, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Bine ați venit! De asemenea, stimații mei, vă reamintim de Convenția Bisericilor Pentecostale din Statele Unite și Canada, 29 august până în 2 septembrie, la Phoenix, Arizona. Vă invităm pe toți și care doriți să aveți informațiile, fie pe net puteți să le găsiți, fie puteți să găsiți informațiile esențiale în buletinul bisericii, pentru toți aceia care doresc ca să meargă, să fie alături de frații și surorile care se vor închina înaintea Domnului.
la această sărbătoare a bisericilor române. Cântăm Domnului cu toți într-o cântare și apoi vom continua lucrarea. Când nici nu existam și nici n-aveam suflare, din cer încă de atunci mă vegheai. Când nici chip nu aveam și nici vreo zi sub soare, în cartea vieții numele-mi scriai. Te laud, te laud că ce-ai iubit sufletul meu. Ești sfânt, ești drept, ești bun, ești mare. Te laud căci numai Tu ești Dumnezeu. Mă cercetezi nascuns, mă acoperi cu îndurare și ești cu mine atunci când mă trezesc. O, cât de nepătruns ești în a Ta lucrare, de aceea, Doamne, numele slăvesc. Te laud, te laud că ce-ai iubit sufletul meu. Ești sfânt, ești drept, ești bun, ești mare. Te laud căci numai Tu ești Dumnezeu. Oriunde aș pleca, Tu ești mereu cu mine, cu Tine chiar și noaptea este o zi. Cu Tine nu voi fi, nici când a de rușine, căci mâna Ta mă va călăuzi. Te laud, te laud că ce-ai iubit sufletul meu. Ești sfânt, ești drept, ești bun, ești mare. Te laud căci numai Tu ești Dumnezeu. Te laud, te laud căci nu-i iubit sufletul meu. Ești sfânt, ești drept, ești bun, ești mare. Te laud căci numai Tu ești Dumnezeu. În continuare, corul de copii o să slăvească pe Domnul cu o cântare. Micuțu Cristi Balaș cu un solo la pian și după aceea grupul de laudă va slăvi pe Domnul.
La tine venim, mântuiți în fața ta noi stăm, cu capul sus, inima plină de laudă ție venină. Te preamărim, adunarea ta o înălțăm, căci ai eliberat
tine venim, mântuiți în fața ta noi stăm, cu capul sus, inima plină, te laudă ție ne închinăm. Te preamărim, te preamărim, îndurarea ta o înălțăm, căci ne-ai liberat, acțiunile ne rup, care ne-au robit. Noi te iubim, noi te iubim, al tău nume mare îl înălțăm, căci în tine e puterea, în tine-i măreția, prin care suntem biruitori. Ție ne închinăm, ție ne închinăm, cu podoabe sfinte în fața ta stăm, doar pe tine te lăsăm, domnește tu printre noi. Noi te iubim, noi te iubim, al tău nume mare îl înălțăm, căci în tine e puterea, în tine-i măreția, prin care suntem biruitori. Ție ne închinăm, ție ne închinăm, cu podoabe sfinte în fața ta stăm, doar pe tine te înălțăm, domnește tu printre noi. Toți avem nevoie de dragoste curată, prin mila ta de sus. Cu toții vrem iertare și bunătatea-ți mare, speranța lui. Doamne, Tu ce miști chiar munții, ești un măreț salvator, ești măreț salvator. Veșnic ai dat salvare lumii și-ai înviat dintre morți, înviat dintre morți. Primește-mă cum sunt, eu las la crucea ta povara mea cea grea. Îți dau viața întreagă cu tot ce eu trăiesc, mă dăruiesc azi. Doamne, Tu ce miști chiar munții, ești un măreț salvator, ești măreț salvator. Veșnic ai dat salvare lumii și-ai înviat dintre morți, înviat dintre morți. Lasă gloria peste întreg pământ, cântăm pentru slava celui veșnic viu. Doamne, lasă gloria peste întreg pământ, cântăm pentru slava celui
chiar munții. Ești un măreț salvator, ești măreț salvator. Veșnic ai dat salvare lumii și-ai înviat dintre morți, înviat dintre morți. Doamne, Tu ce miști chiar munții, ești un măreț salvator, ești măreț salvator. Veșnic ai dat salvare lumii și-ai înviat dintre morți, înviat dintre morți. Inima mea vrea să-ți cânte, vrea să te înalțe. În fiecare zi Tu mi-ai adus bucurie și atâta plinătate. Cum n-am putut gândi, vreau să-ți mulțumesc pentru tot ce ai făcut și pentru tot ce însemni în viața mea. Vreau să-ți mulțumesc pentru tot ce ai schimbat și pentru că mi-ai umplut inima. Inima mea vrea să-ți cânte, vrea să te înalțe. În fiecare zi Tu mi-ai adus bucurie și atâta plinătate. Cum n-am putut gândi, vreau să-ți mulțumesc pentru tot ce ai făcut și pentru tot ce însemni în viața mea. Vreau să-ți mulțumesc pentru tot ce ai schimbat și pentru că mi-ai umplut inima. Vreau să-ți mulțumesc pentru tot ce ai făcut și pentru tot ce însemni în viața mea. Vreau să-ți mulțumesc pentru tot ce ai schimbat și pentru că mi-ai umplut inima. A doua carte către Corinteni, capitolul 6, de la versetul 14 până la finele capitolului. Pagina Bibliei în traducerea Cornilescu 1132. 2 Corinteni, capitolul 6, de la versetul 14. Nu vă înjugați la un jug nepotrivit cu cei necredincioși. Căci ce legătură este între neprihănire și fără de lege? Sau cum poate sta împreună lumina cu întunericul? Ce înțelegere poate fi între Hristos și Belial? Sau ce legătură are cel credincios cu cel necredincios? Cum se împacă templul lui Dumnezeu cu idolii?
Deci noi suntem templul lui Dumnezeului celui viu, cum a zis Dumnezeu. Eu voi locui și voi umbla în mijlocul lor, ei vor fi Dumnezeul lor și ei vor fi poporul meu. De aceea ieșiți din mijlocul lor și depărtați-vă de ei, zice Domnul. Nu vă atingeți de ce este necurat și vă voi primi. Eu vă voi fi tată și voi îmi veți fi fii și fiice, zice Domnul cel atotputernic. Amin. Cu respect vă invit să vă reocupați locurile. Luna aceasta suntem încurajați ca să medităm asupra poftelor firii pământești. Aceste aspecte ale închinării noastre înaintea lui Dumnezeu, care afectează în mod direct relația noastră cu Dumnezeu. Duminica trecută am vorbit despre subiectul importanței de a ne păstra curat trupul în relație cu acele aspecte ale vieții care nu sunt plăcute înaintea lui Dumnezeu, adică a relațiilor intime în afara căsătoriei, care nu sunt o binecuvântare, ci devin un blestem, mai curând sau mai târziu. În dimineața aceasta aș vrea să vă invit să medităm asupra unei alte probleme posibile în viața oamenilor lui Dumnezeu și de ce n-am spune în viața noastră, și anume este vorba despre subiectul idolatriei. Pe mii de ani de când Dumnezeu a așezat pe om în grădina Edenului și după ce a căzut Adam pentru că n-a ascultat împreună cu Eva, închinarea înaintea lui Dumnezeu a devenit un subiect de alegere, un subiect la care fiecare persoană trebuia să decidă dacă vrea să-L slujească pe Dumnezeul adevărat sau își vor alege un înlocuitor, adică fie o altă persoană, fie un alt lucru, fie altceva care să ia locul lui Dumnezeu. Am putea să ne gândim la familia ideală până la cădere, care a avut doi fii, ne arată cuvântul lui Dumnezeu, și Abel, care a ascultat înțelepciunea tatălui și a mamei în a face voia lui Dumnezeu, a înțeles că apropierea de Dumnezeu costă. Și că așa cum Dumnezeu, când l-a îmbrăcat pe el, să nu-i se vadă rușinea și goliciunea, a trebuit să omoare un animal, a știut că sângele este singura metodă prin care omul primește nevinovăție. Și Abel a înțeles lucrul acesta și s-a închinat înaintea lui Dumnezeu într-un mod corect. În schimb, fratele său, Cain, care a stat la picioarele acelorași părinți, care a ascultat aceeași educație pe care a dat-o Adam și Eva, a decis ca adevăratul lui Dumnezeu să nu fie acela al tatălui său și să fie ambițiile personale, călăuzite apoi de lucrurile care l-au dus la decizii neînțelepte, încât Dumnezeu a trebuit să-i spună: Cain, jertfa ta și efortul tău nu se poate primi înaintea mea. De atunci și până astăzi, subiectul idolatriei frământă pe fiecare om. Ne confruntăm fiecare cu această problemă majoră și de aceea idolatria este o închinare greșită, sugerează a te închina înaintea altei persoane sau un alt lucru în locul Dumnezeului adevărat. Sigur că atunci când vorbim de închinăciune și când ne gândim la idoli, închinarea este mai mult decât închinarea de duminică, așa cum o facem noi astăzi, când ne închinăm înaintea lui Dumnezeu și lauda este pe buzele noastre. Biblia ne învață că de fapt închinarea noastră
în alegerea Dumnezeului pe care îl avem de pus în viața noastră, este o chestiune a unui stil de viață cu care trebuie să trăiesc, nu numai în biserică, ci trebuie să trăiesc în orice loc. De aceea spunea Apostolul Pavel: vă îndemn, dar, fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. Să nu vă potriviți chipului veacului acestuia, ci transformați prin înnoirea minții voastre, să puteți pricepe bine care este voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Și probabil că așa cum Israel era confruntat în Vechiul Testament, așa suntem și noi confruntați astăzi cu mulți idoli. Și ceea ce a locul Dumnezeului adevărat devine un idol. Nu știu dacă lista mea sau gândul meu poate să includă problema cu care se confrunți tu personal. Dar idolul care ia locul lui Dumnezeu poate să fie confortul nostru. Poate să fie sănătatea noastră. Poate să fie frumusețea noastră. Poate să fie bogăția pe care o căutăm. Poate să fie orice persoană sau lucru care ia locul Dumnezeului adevărat. Aceasta însemnează să fii într-o situație extraordinar de periculoasă când idolul ia locul Dumnezeului adevărat. Dați-mi voie să vă spun, tradiția noastră poate să ia locul Dumnezeului adevărat. Obiceiurile pe care le-am dezvoltat, lucrurile care sunt prioritare în viața noastră, spunem că acestea sunt, dar ceea ce se vede în viața noastră arată că suntem departe câteodată de a dovedi cu fapta ceea ce spune gura noastră. Și sigur, ca oameni al lui Dumnezeu, noi am vrea să ne rugăm ca Dumnezeu să ne dea multă înțelepciune. Pentru că poate pentru unii sunt acele atitudini de divertisment, de relaxare, de felul cum petrec timpul liber nu arată că Dumnezeu este în viața lor. Relațiile pe care le dezvoltă nesănătoase, modă, materialismul, indulgența sexuală, mașinile, puterea personală și ambițiile și mândria și multe alte lucruri pot să ne arate că idolii contemporani o să vină foarte ușor în viața noastră. De aceea, Martin Luther foarte înțelept spunea, și îl citez: idolul tău e totul pe ceea ce inima ta sau în ceea ce inima ta se încrede. Ferice de noi în dimineața aceasta că suntem în casa lui Dumnezeu și Domnul să ne ajute să ne încredem în El. De aceea spune cuvântul lui Dumnezeu în Deuteronom 7:5: dimpotrivă, iată cum să vă purtați cu ele, să le surpați altarele, să le sfârmați stâlpii idolești și să le tăiați pomii închinați dumnezeilor lor și să-i ardeți în foc chipurile lor cioplite. Să nimicești toate popoarele pe care ți le va da în mână Domnul Dumnezeul tău, să n-arunci nicio privire de milă spre ele și să nu slujești dumnezeilor lor, căci aceasta va fi o cursă pentru tine. Și în dimineața aceasta, vorbind despre subiectul idolilor, pun această întrebare la care aș vrea să găsim răspunsuri în cuvântul lui Dumnezeu: de ce urăște Dumnezeu acest păcat? De ce urăște Dumnezeu păcatul idolatriei? În primul rând știe Dumnezeu că noi avem tendințe umane care sunt înclinate spre idolatrie.
că avem tendințe umane care sunt în mod automat întâlnite spre idolatrie. Time Magazine sublinia în felul următor în unele articole pe care le-a scris și spunea că studiile științifice indică că noi suntem creați cu o dorință născută în noi de a avea o ființă mai mare care să fie deasupra noastră. Noi suntem creați de Dumnezeu cu o dorință reală de a ne închina înaintea cuiva, de a onora pe cineva, de a-L recunoaște că este o ființă superioară. Aceasta se vede în toate culturile, sublinia Time Magazine. Oriunde pe planetă te-ai aflat, toate triburile, toate rasele de oameni se vor găsi antrenați în închinăciune într-un fel sau altul. Există o înclinare spre închinare în fiecare inimă. Și în dimineața aceasta, stimatul meu, fiecare avem o înclinare de a ne închina cuiva. Durerea e că adesea nu se închină adevăratului Dumnezeu. Și Time Magazine scria tuturor oamenilor să înțeleagă că da, e adevărat, avem o tendință și o dorință de a ne închina înaintea lui Dumnezeu. Iar apostolul Pavel spune așa la 1 din Romani, capitolul 1, versetul 23, vorbind despre starea de păcătoșenie a oamenilor. Și au schimbat slava Dumnezeului nemuritor într-o icoană care seamănă cu omul muritor, păsări dobitoace cu 4 picioare și târătoare. De aceea Dumnezeu i-a lăsat pradă necurăției să urmeze poftele inimilor, așa că își necinstesc singur trupurile, căci au schimbat în minciună adevărul lui Dumnezeu și au slujit și s-au închinat făpturii în locul făcătorului, care e binecuvântat în veci, spunea Pavel, amin. Pentru că Dumnezeul nostru merită să fie onorat. Și această tendință este și la noi, la cei care spunem că suntem copii ai lui Dumnezeu. Adesea Dumnezeu a trebuit să dea niște porunci drastice datorită idolatriei care a intrat în Israel. La un moment dat, Moise a fost periclitat în sensul că 250 de oameni din adunarea lui Dumnezeu, oameni, dacă vreți, cu vază, s-au ridicat împotriva lui Moise și au spus, dar ce numai prin tine vorbește Dumnezeu? Și în momentul acela au dezonorat nu pe omul lui Dumnezeu în primul rând, au dezonorat pe Dumnezeu. Și sigur că problema a fost dusă înaintea Domnului și Domnul a trebuit să ia o decizie drastică, nu Moise. Domnul a făcut să se deschidă pământul și toți să cadă acolo, pentru că Dumnezeu, întotdeauna când El este înlocuit cu altcineva sau cu altceva, El este un Dumnezeu gelos, după cum vom vedea în cuvântul lui Dumnezeu. Și noi am vrea să stingem focul păcătoșeniei din inima noastră. Tendințele omului sunt totdeauna spre idolatrie, de a-L înlocui pe Dumnezeu. Apoi, în al doilea rând, idolatria ne fură libertatea în Hristos. Adică Dumnezeu, prin Domnul Iisus Hristos, ne-a dat libertatea de a fi oameni, așa cum s-a citit în dimineața aceasta în prima parte a slujbei divine. Hristos Domnul îi provoacă pe ucenici și spune, voi nu plecați, voi nu vă depărtați ca și ceilalți, pentru că idolatria vine și ne fură libertatea. Nu înțelegem voia lui Dumnezeu. După cum dați-mi voie, dacă sunt totuși aici și stau cu minți în față, credeți dumneavoastră că aceștia, când le spuneți dumneavoastră câteodată nu, că nu-i voie să facă ceva, sar în sus de bucurie? Ai mei n-au sărit. Dar când vor ajunge mari ca noi și ca ceilalți, vor veni și ți-or mulțumi pentru că ai știut să spui și nu în viață. Deci Dumnezeu când ne spune că nu avem voie să-L înlocuim cu alte lucruri, El ne spune, va veni vremea când vei înțelege, Israele sau creștinule nou testamental, vei înțelege că idolatria ne fură libertatea în Hristos. Sunt unii care vin și spun, frate, da, sunt liber, pot să fac orice. E adevărat, e adevărat. Sunt unii însă care merg puțin mai departe și îmi spune, eu sunt tare.
Eu pot să beau orice băutură alcoolică, că un pahar nu mi-a mințile. Aș vrea să spun că poate nu ți le ia de tot de prima dată, dar dacă practici lucrul acesta, most probably că ți le ia de tot până la urmă. Va veni unul și va spune, eu nu voi avea probleme cu drogurile niciodată. Eu sunt tare, eu sunt stăpân pe mine. Ba, sunt liber în Hristos, vor spune unii. Și atunci vine cel care se ocupă cu promovarea drogurilor și îți dă la început numai ca să ajungi dependent. Îți dă de gratis, numai să guști, să vezi cum sunt de bune și cât de bine te afli și când ajungi dependent, atunci vei fura, vei minți, vei omorî, dacă va fi cazul, să faci banii de care ai nevoie să cumperi. Și întrebarea se pune, cine stăpânește? El sau alcoolul? El sau drogul? Sigur că răspunsul este logic, că atunci când noi ajungem să nu înțelegem pe Dumnezeu, ne punem într-un pericol extraordinar de mare, pentru că idolatria ne fură libertatea în Hristos. Da, suntem liberi, dar suntem liberi să facem ce trebuiește, nu ce vrem noi. Spunea Hristos, Domnul, dacă cineva vrea să mă urmeze, să-și ia crucea în fiecare duminică. Puțin deosebit, nu? La Paști și la Crăciun și când mă simt bine mai vin la biserică și când am necaz, că atunci trebuie să vin la biserică. Dar Hristos, Domnul, n-a spus așa ceva. El a spus, luați crucea și mă urmați în fiecare zi. Și Domnul să ne ajute. Vedeți, Hristos, Domnul, are înțelepciunea așa care vrea Tatăl să o avem. Pentru că așa cum recunoștea apostolul Pavel când predica altă dată, acelor care îl ascultau, cum dumneavoastră cunoașteți locul, căci în El, adică în Dumnezeu, avem viața, mișcarea și ființa, după cum zic și unii din poeții voștri, suntem din neamul lui Dumnezeu. Și pentru că noi suntem din neamul lui Dumnezeu, trebuie să fim foarte atenți cu libertatea pe care o avem în Hristos. Așa cum spuneam și duminica trecută, ești liber în Hristos, dar nu ca să faci ce vrei și îți place. Suntem liberi să putem să împlinim toată voia lui Dumnezeu. Aceasta e chemarea pe care Domnul ne-o dă. De aceea spune psalmistul în Psalmul 135, versetul 15 până la 18. Și nu numai aici, am citit și în Isaia 46 adineauri. Apostolul Pavel scrie la 1 Corinteni, capitolul 8, un idol e egal cu zero, n-are nicio valoare. Dar spune el așa, idolii neamurilor sunt argint și aur, lucrarea făcută de mâinile oamenilor. Au gură, dar nu vorbesc, au ochi, dar nu văd, au urechi și totuși n-aud. Da, n-au suflare în gură, căci ca ei sunt cei ce îi fac. Toți cei ce se încred în ei sunt ca ei, spune cuvântul lui Dumnezeu. Și idolii sunt ca imaginile din filme. Pot să arate frumos, dar nu poți să ai relație cu ele. De aceea, idolatria fură libertatea în Hristos și, dacă vreți, în Vechiul Testament, fura acea relație specială a lui Dumnezeu cu poporul său și poporul era înstrăinat. Și de aceea Dumnezeu spune, nu, să n-ai alți Dumnezei, pentru că eu sunt un Dumnezeu gelos. Și Noul Testamental este valabil la fel. Viața poate să fie chinuită pe calea lui Dumnezeu dacă nu-L urmezi pe Dumnezeu din toată inima. Dacă îl urmezi pe Dumnezeu facultativ, când îți place, când vrei, mergi și te predai lui Dumnezeu, când îți place, când nu-ți place, nu mai mergi, să știți că asemenea pocăința e foarte grea. Nu ești nici cu Dumnezeu, nu ești nici cu lumea. Noi care suntem aici zicem, Doamne, vrem să fim ai Tăi în totul lui tot. Și știu că de aceea venim la biserică. Dar idolii ne vor fura această libertate în Hristos. Mai mult, idolatria afectează copiii și nepoții noștri și strănepoții noștri. Dar vei spune, dar ce contează? Ce contează ceea ce fac eu? Iată ce spune Dumnezeu în schimb. Să nu te închini înaintea lor și să nu le slujești,
Căci eu, Domnul Dumnezeul tău, sunt un Dumnezeu gelos, care pedepsește nelegiuirea părinților în copii până la al 3-lea și al 4-lea neam a celor ce mă urăsc și mă îndur până la al 1000-lea neam de cei ce mă iubesc și păzesc poruncile mele. Frate, dar nu înțeleg, am o problemă. Ce are Dumnezeu cu următoarea generație? De ce să pedepsească Dumnezeu sau să afecteze viața mea, viitorul copilului meu, a nepotului meu sau a strănepotului meu? Oare nu scrie în Ezechiel că fiecare suflet răspunde pentru sufletul lui? Ba da! Păcatele tatălui peste cel care s-a întors la Dumnezeu n-au nicio valoare, pentru că sângele Domnului curățește. Atunci la ce se referă cuvântul lui Dumnezeu? Să spună că pedepsește nelegiuirea părinților în copii. Există o influență care are loc. Există un impact care are loc asupra celor care sunt în jurul nostru și afectează generația viitoare. Felul cum eu mă închin înaintea lui Dumnezeu, plăcut sau neplăcut, afectează generațiile viitoare. Și aceasta datorită deciziilor pe care noi le avem. Ceea ce fac părinții, cel mai probabil, urmează copiii să facă. Copiii copiază păcatele noastre. Nu ne plac lucrurile acesta. Sunt părinți care ar vrea să spună copiilor să fie exact cum ei nu sunt niciodată. Să fie la standardul la care ei nu s-au ridicat niciodată. Sunt părinți care ar vrea să facă din copiilor ceea ce n-au reușit și n-au vrut ei niciodată să facă. Iată la 2 Cronici, capitolul 26 și versetul 16. Ozia a fost un împărat dedicat lui Dumnezeu o perioadă. L-a slujit pe Dumnezeu cu dedicație, dar spune cuvântul lui Dumnezeu că a intrat în inima lui un gând care n-a fost de la voia lui Dumnezeu. Și vă rog să urmăriți cu mine 2 Cronici, capitolul 26, versetul 16. Dar când a ajuns puternic, inima i s-a înălțat și l-a dus la pieire. A păcătuit împotriva Domnului Dumnezeului său, intrând în templul Domnului ca să ardă tămâie pe altarul tămâierii. Și marea greșeală pe care a făcut-o Ozia, n-a vrut să respecte lucrarea preoțească pe care Dumnezeu a rânduit-o și a spus: împăratul este împărat, are drepturile lui, are autoritatea lui, are locul lui, în schimb jertfele sunt aduse de preoți înaintea mea. Dar sigur că omul acesta a fost puternic, a ajuns la o stare în care și-a permis anumite lucruri, inima s-a înălțat și l-a dus la pieire. Adică Dumnezeul adevărat și învățătura lui a fost dat la o parte. Și Ozia, spune cuvântul Domnului, că a intrat în templu ca să aducă tămâie. Și pentru cei care sunt cititori ai Sfintelor Scripturi, și știu că dumneavoastră faceți lucrul acesta, preoții au spus neîncetat: Ozia, n-ai dreptul acesta, nu intra să aduci jertfă înaintea lui Dumnezeu. Ozia a intrat, semeț, mândru, plin de toată dreptatea pe care a avut-o și autoritatea. Dar vă întreb, e și tatăl la fel? Nu. Pentru că lepra a dat peste el și l-au scos afară și a trebuit să moară. Pentru că a făcut o greșeală, a înlocuit pe Dumnezeul adevărat și învățătura lui. Pentru că omul, când ajunge să fie cuprins de mândrie și de înălțare și de importanță și de superimportanță, indiferent cine suntem, începând de la păstor până la oricare dintre noi, dacă vreți, de la împărat, Dumnezeu nu împarte slava cu nimeni. Și adevărul lui Dumnezeu rămâne în picioare și zicem binecuvântat să fie Dumnezeu. Dar sigur că vă întrebați, care e situația atunci? Dacă Ozia a păcătuit înaintea lui Dumnezeu, cum a afectat generația următoare? Vă rog, întoarceți Sfânta Scriptură cu mine la capitolul 27 din Cronici. Și mergeți acasă, luați timp să citiți, poate Dumnezeu vă vorbește într-un mod special. Fiul său Iotam, care a preluat tronul la vârsta doar de 25 de ani,
Știți ce a făcut omul acesta vis-a-vis de templul unde tatăl său a fost lovit cu lepră? N-a mai intrat în templu deloc. Pentru el templu a devenit locul unde dacă nu ești în regulă cu Dumnezeu, n-are rost să intri, că Dumnezeu te lovește cu lepră. Și Iotam arată cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul 2 Cronici 27, 1 și 2. Iotam avea 25 de ani când a ajuns împărat și a domnit 16 ani la Ierusalim. Mama sa se chema Ierușa, fata lui Tzadok. El a făcut ce este bine înaintea Domnului, întocmai cum făcuse tatăl său Ozia. Numai subliniază că n-a intrat în templul Domnului. Totuși poporul se strica mereu. Pentru că tata a avut probleme cu biserica, dă-mi voie să spun că cel mai probabil că și fiul are probleme cu biserica. Pentru că tatăl a avut probleme cu autoritatea stabilită de Dumnezeu și fiul va avea probleme, pentru că există o realitate care se întâmplă. Și de aceea iată că Iotam n-a mai intrat în casa lui Dumnezeu, în locul unde tatăl său a fost lovit cu lepră. Și realitatea o vedem printre noi foarte clar. Aceea care se joacă de-a biserica, de aceea care azi nu-mi place de unul fără niciun motiv plec, toți-s răi, nimeni nu-i bun, numai eu, e problema, pentru că s-ar putea să ai lacrimi și să am lacrima mare când e vorba de copiii mei și de copiii dumneavoastră. Și eu aș vrea ca Dumnezeu, prin înțelepciunea Duhului Sfânt, să ne păzească de așa ceva. Tata a avut probleme cu regulile lui Dumnezeu și a fost lovit de lepră. Cum a afectat generația următoare? Fiul lui nici n-a mai intrat în templu. Dar se oprește istoria aici? Oare Dumnezeu se oprește cu învățătura lui aici? Nu. Hai să citim în capitolul 28. Ahaz, nepotul lui Ozia, avea 20 de ani când a început să domnească. Ahaz n-a intrat în templu. El l-a închis și au început să-l folosească pentru idoli. Vedeți dumneavoastră ce s-a întâmplat în cele 3 generații? Ozia a păcătuit, a venit fiul său, Iotam, și n-a mai intrat în casa lui Dumnezeu și nepotul a ajuns să facă casa lui Dumnezeu o casă a idolilor. O, tu vei spune, frate, dar asta nu-i pentru noi azi. Adevărul e că, îmi pare rău să spun, e chiar și pentru noi. Pentru că ceea ce ne învață Dumnezeu este să avem foarte mare grijă că idolatria afectează copiii, nepoții, strănepoții noștri, dacă vreți, pe toți cei care sunt în jurul nostru. Și noi avem de învățat în ziua de astăzi să zicem, Doamne Dumnezeule, ajută-mă să te slujesc cu scumpătate toată viața mea. Uitați-vă la oameni care sunt nemulțumiți de o biserică. Credeți că dacă merg la alta sunt mulțumiți? Știți cât sunt mulțumiți? Până toată lumea aplaudă și îi bate pe spate. Dar când încep să se cunoască, ajung exact de unde au plecat. Pentru că un nemulțumit nu poate să fie mulțumit cu altceva decât cu ambițiile prostești și imaginațiile pe care și le face fiecare. De aceea spunea un păstor și mi-a plăcut mărturisirea lui. Zice, tatăl meu pe când era mic, era vorba de o biserică de vreo 40-50 de ani, a păstorit o biserică unde membrii bisericii se certau tot timpul. Și ai crezut, dacă mor bătrânii, sigur să termină problema. Credeți că s-a terminat? A venit copiii și au ținut minte toate grupele de biserică, toate clanurile. Vedeți dumneavoastră, biserica e formată din indivizi, mântuirea personală, după aia îți vine familia, după aia îți vine clanul de prieteni și de neamuri și după aia vine biserica. Și au rămas clanurile acestea în sensul că fiecare om are prietenii. Nu te poți împrieteni cu toată lumea. Nu la toți le place steak-ul care îl mănânci tu. Sau puiul în felul în care îl ai tu. Nu toți au aceeași interese sociale, nu toți au aceeași vârstă, nu toți au același tip de joburi și interesele acestea ne fac să ne alegem prietenii după stilul și după felul nostru de a fi, după vârstă, după interese și așa mai departe, zonă geografică, după încuscriere și așa mai departe și toate acestea. Și spunea tânărul acesta, fratele acesta care mărturisea în scrierea lui, credeți că s-a terminat cu a 3-a generație problemele din biserică? Nu.
Că așa de bine au fost educați nepoții, că au știut tot ce au spus bunicii și tot ce au spus părinții. Și spunea el în concluzie, biserica aia a fost vraștie și tot timpul s-au numai certat. Știu că dumneavoastră n-ați auzit de așa ceva. La Sacramento nu ia să treburi de astea. Dar adevărul că de multe ori ne influențează. De aceea spune Dumnezeu, idolatria sau înlocuirea Dumnezeului adevărat afectează copiii și nepoții noștri, strănepoții, generațiile care urmează. Și voia lui Dumnezeu este ca noi să fim fericiți. Și dacă doriți așa, Dumnezeu să ne ajute. Mai mult, idolatria ne face să devenim ca idolii. Idolatria ne face să devenim ca idolii. Psalmul 135, versetul 18. Ca ei sunt cei ce fac, toți cei ce se încred în ei. Vorbim despre idoli. Ieremia 2:5 declară, așa vorbește Domnul, ce nelegiuire au găsit părinții voștri în mine, de s-au depărtat de mine și au mers după nimicuri și au ajuns ei înșiși de nimic. Astfel spus, devenim ceea ce urmăm. Dacă idolatrizăm bogăția, frumusețea, idolii aceia ne vor face să-i urmăm neîncetat. Tinerețea, dacă vreți. Odată am urmărit show-ul doctorului Phil. Dr. Phil. Ați auzit de el, da? Așa. Mi-a plăcut foarte mult când a întrebat-o pe doamna, pe soția lui, nu știu cum o cheamă. Probabil că cineva știe. Please don't tell me, it's okay. A întrebat-o de ce nu-și face operații estetice să arate mai tânără. Aș vrea să vă spun că a fost ochi și urechi. Ce răspunde o femeie a cărui soț este responsabil și are un show așa de mult apreciat, pentru că este un echilibru foarte frumos etic și a spus ea, vreau să îmbătrânesc cu grație. Fiecare perioadă a vieții are frumusețea și lucrurile specifice. Dacă eu am ajuns la vârsta aceasta, nu vreau să fiu altfel de cum sunt. Acum, închid paranteza. Aceasta nu semnează că femeia aceasta nu s-a pieptănat în ziua aia și a arătat ca după uragan. Nu însemnează că nu și-a pus frumosul parfum care i l-a cumpărat soțul. Nu însemnează că nu și-a cumpărat rochia frumoasă, dar a spus eu vreau să îmbătrânesc pentru că așa e perioada vieții în care mă aflu. Vreau să vă spun că atunci când căutăm alte lucruri, s-ar putea ca surpriza să fie foarte mare, pentru că idolul pe care îl urmăm vom deveni tot mai mult ca el. Aia mă interesează, devin obsedat. Cel care e de bani, cel care e de frumusețe, cel care e de relații, cel care e cu pornografia, cel care e cu minciuna, cel care e cu... Așa cum spunea cineva și foarte înțelept a spus, sunt multe duhuri necurate și sunt duhuri specifice Americii, sunt duhuri specifice diabolice Indiei, Chinei și fiecarei țări. Și avem foarte mare nevoie să fim foarte atenți. De exemplu, narcismul. Cea mai mare idolatrie e idolatria sinelui. Mândria e esența păcatului. Și păcatul înaltă dorințele noastre mai sus de Dumnezeu și de nevoile altora care rezultă în egoism. Boala psihologică de pe primul loc astăzi se numește napiedems, nu simim, care derivă din caracterul mitologic grec Narcis, care era fiul lui Chefalus, râul lui Dumnezeu. El stătea ore în șir, uitându-se la reflectarea imaginii lui într-o piscină. El se iubea așa de mult încât a respins dragostea nimfei Eco. El a nesocotit chiar asociațiile cu prietenii lui. Într-o zi el s-a plecat a-și săruta propria reflecție și s-a necat în piscină. Narcismul e o autoabsorție. Aceasta diferă oarecum de la egoism individualistului. Nu-i pasă ce cred alții despre el. El vede lumea ca un loc pentru a cuceri. Cu toate acestea, narcisului îi pasă profund de ceea ce cred alții despre el. El e în căutare a se descoperi. El are nevoie de atenție constantă și de afirmare din partea altora. Fără ea, el devine deprimat sau chiar paranoic.
El este prea dependent de alții, se simte nesigur, în disperare și este foarte preocupat de imaginea sa publică, adică ce spun alții despre el. Proiectele narcismului sunt imaginea de încredere în sine, în timp ce în interior e afectat de sentimentele de nepotrivire. El este obsedat de ceea ce a însemnat această persoană, de ceea ce a spus sau ceea ce înseamnă acest eveniment pentru el. Narcistul caută în mod constant pentru sensul mai personal, mai mult relații și mai mult de la viață, mai multe, și asta este tot ceea ce caută el. În alte cuvinte, niciodată nu poate să fie mulțumit. Stimații mei, dacă idolul ne face să ajungem să fim ca el, iată programul lui Dumnezeu care spune așa, căci pe aceea pe care i-a cunoscut mai dinainte, i-a și hotărât mai dinainte să fie asemenea chipului Fiului Său, pentru ca el să fie cel întâi născut dintre mai mulți frați. Și 1 Ioan 3,2 spune așa, prea iubiților, acum suntem copii ai lui Dumnezeu și ce vom fi nu s-a arătat încă, dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El, pentru că îl vom vedea așa cum este. Altfel spus, dacă vrei să devii mai mult ca Iisus, privește la El și numai la El. Și Domnul să ne ajute. Vedeți, Petru, când a fost în marea învolburată, cât timp privirea lui a fost la Domnul Iisus Hristos, absolut a putut să umble și pe ape. În momentul când s-a uitat la el și la circumstante, la vânt, Petru a început să facă așa cum facem noi, să se afunde. Și din nou Domnul îi spune cuvântul, vino la mine. Eu mă gândesc că Petru, când a primit porunca aceasta salvatoare, n-a mers la Domnul Iisus cu capul în jos. Și eu cred că din nou s-a întâlnit privirea lui cu privirea celuia care a știut că a putut să mulțească pâinile și peștii, care a putut să liniștească furtuna altădată. Și el a putut să aibă binecuvântarea lui Dumnezeu și zice, mări să fie Domnul. Vrei să devii mai mult ca Dumnezeu, privește la El. Nu la oameni care te vor dezamăgi. Dacă n-ai ajuns dezamăgit, pregătește-te. Cei din casă te vor vinde câteodată. Nu dumneavoastră, spre dumneavoastră, mă refer la societatea în care trăim. Da, câteodată, why not? Uitați-vă unde trăim și ce se întâmplă și ce evenimente și ce înmormântări avem și nu mai știi ce să crezi câteodată. Trebuie să recunoaștem adevărul, trăim într-o lume de-a dreptul sucită, de-a dreptul întoarsă cu prioritățile invers. Dar noi să zicem în ziua de astăzi, Doamne, orice ar fi, ochiul meu va privi la Tine. Vreau pe Tine, Doamne, să Te cunosc și dacă e de transformat ceva în mine, vreau să devin mai mult ca Tine. Idolatria te rănește de asemenea un alt gând. Să nu te închini înaintea lor și să nu le slujești, spune Exodul 20:5, căci eu sunt un Dumnezeu gelos, sunt un Dumnezeu care pedepsesc nelegiuirea părinților în copii până la al 3-lea și al 4-lea neam al celor ce mă urăsc. Gelozia e un lucru foarte serios în relație cu Dumnezeu. Dumnezeu nu împarte cinstea și slava cu absolut nimeni. El a fost și rămâne Dumnezeu. El nu împarte slava cu un om muritor ca mine sau ca tine. El va rămâne Dumnezeul Dumnezeilor. Și de aceea trebuie să fim foarte atenți în relația noastră, că idolatria ne rărește foarte mult, ne face rău. Dacă vreți, vom ajunge exact ca acea învățătoare care preda circulația sanguină a sângelui și încercând să explice mai clar copiilor pe care îi educa ea, a spus, copii dragi, acum dacă eu aș sta cu capul în jos, nu e așa că sângele meu tot s-ar duce în cap și aș începe să roșesc la față? Și sigur că toți copiii au dat în cap și au spus da. Dar întrebarea următoare a surprins-o pe învățătoare, cum s-ar putea să ne surprindă și pe noi câteodată viața. Dar când stau normal în picioare, sângele meu nu se duce tot în picioare? Și sigur că a răspuns un mititela care nu s-a gândit învățătoare și a spus, da, doamna învățătoare, pentru că numai capul vă este gol și să umple cu sânge, picioarele dumneavoastră să fie pline cu sânge și să pline, de aceea nu se roșesc. Whatever.
Vreau să știm, stimații mei, că Dumnezeul nostru e un Dumnezeu care ne aduce aminte că idolatria ne rănește. Și idolatria, în final, ne dă imagini greșite despre Dumnezeu. Noi trebuie să avem imaginea despre care spune Pavel la Coloseni 1:15. El este chipul Dumnezeului ce nevăzut, cel întâi născut din toată zidirea. Și tot cel mai probabil apostolul Pavel la Evrei 1:3 spune despre Domnul Iisus Hristos. El este oglindirea slavei și întipărirea ființei Lui și care ține toate lucrurile cu cuvântul puterii Lui. A făcut curățirea păcatelor și a așezut la dreapta măririi în locurile prea înalte. Neavându-L pe Dumnezeul adevărat, vom începe să avem imaginațiile noastre. Pentru unii e Papa de la Roma, pentru unii e Sfânta Maria, care trebuie să te rogi, pentru alții sunt îngerii ca să te rogi la îngeri, pentru alții, cum se menționa, la moaște, adică la osemintele unuia care a fost declarat că nu știu ce sfânt a fost după 200-300 de ani, alții la lucrurile care sunt cu ghicitoria și vrăjitoria și nu ne permite Biblia să vorbim de toate în dimineața aceasta, dar tot ce a locului Dumnezeu ne va răni mai curând sau mai târziu și ne va da o imagine greșită despre Dumnezeu. De aceea, pentru că Dumnezeul nostru merită toată onoarea, toată gloria și toată cinstea, spune apostolul Pavel: ieșiți din mijlocul lor și depărtați-vă de ei, zice Domnul, nu vă atingeți de ce este necurat și vă voi primi. Eu vă voi fi tată și voi veți fi fii și fiice, zice Domnul cel atotputernic, mărit să-i fie numele. Aceasta e chemarea pe care ne-o dă Domnul. Și în dimineața aceasta provocați suntem să ne evaluăm viața. Oare mai sunt alți Dumnezei? Altfel spus, alte priorități pe care le avem noi în locul lui Dumnezeu? Există ceva în inima noastră care trebuie să fie dat la o parte. Suntem noi gata în ziua de azi să zicem: Doamne, eu am venit în America să te slujesc pe tine și mă aflu că umblu buimăcit după tot ce nu trebuie. Numai biserica și lucrarea ta nu o găsesc. Nu mai sunt prioritare în viața mea. Să nu ezităm a veni la Domnul și să-i dăm toată cinstea care îi se cuvine și să zicem: Doamne, vreau întâi eu și casa mea, cum spune Iosua, să slujim Domnului. Ca Domnul să binecuvinteze generația care vine după noi. Și sigur vine, don't worry, că nici tu nu vei trăi veșnic cum n-au trăit nici părinții noștri, nici străbunicii și toate generațiile. Și tu și eu vom trece. Dar întrebarea e ce rămâne pentru cei care își aduc aminte: numele meu va fi o binecuvântare în relația cu Dumnezeul care va rămâne veșnic pe tron. Sau le voi transmite ca Ozia lui Iotam: la templu n-ai ce căuta, că acolo mori. Sau ca nepotul care pur și simplu a închis templu și a spus idolilor: noi intrați acum, faceți ce vreți. Noi în ziua de astăzi știu că suntem aici și zicem: Doamne, ia-ți locul de cinste. Intră în casele noastre, Doamne, învață-ne voia Ta, ajută-ne să ne pocăim și să ne întoarcem cu adevărat la Tine. Și cei care doresc așa să zică amin. Ne ridicăm cu toți în picioare și într-o rugăciune comună ne încredințăm în brațul Domnului. Te adorăm, Doamne,